Salutare YouTube! Bună! Bine v-am regăsit la un nou vlog. În vlogul de astăzi vă vom lua cu noi în călătoria noastră spre o nouă destinație. Spune care e destinația noastră? Nu spunem, o să vedeți. Scrieți în comentarii care credeți că e destinația noastră. Suntem aici în aeroportul din Cluj. Ăsta e un mic indiciu ca să înțelegeți unde putem merge. Bagaj de trolă. Și acum ne îndreptăm către poarta de îmbarcare, către avion. Sper să fie toate bune și să aterizăm cu bine. Să aterizăm, da? Și revenim când ajungem la destinație. Am revenit și de la hotel să facem un room turulescu. Tocmai ce am primit și noi cartela. Am pus-o, ce șocant, avem lumină. Deci, tocmai ce am fost să ne lăsăm și noi bagajele, dar, spre surprinderea mea, avem și o mini bucătărie. Ceea ce nu mă așteptam, pentru că e un mini hotel, practic, nu? E un hotel cu apartamente. Da, un fel de hotel și avem o mini bucătărie aici, ceea ce e foarte bine în cazul în care o să ni se facă foame și avem timp să gătim ceva. Dar ceva îmi șoptește în ureche că nu se va întâmpla. Aici avem o baie care putem să vedem că e foarte ok pentru un mini apartament. Aici este dușul, iar mai departe avem camera care... Pare că camera nu e așa mare, dar eu cred că e suficientă pentru a ne face comozi și a ne simți ca acasă. Avem aparent și o mașină de cafea, un mesaj cu Bienvenue chez vous. Nu le citim pe toate pentru că franceza nu-i punctul meu forte. Da, și cam acesta este room tour-ul. Hai să vedem totuși pe balcon ce este. Hai să vedem ce avem pe balcon. Opa. Da, cam acesta este view-ul de la balconul nostru. Vremea nu e prea plăcută deocamdată, dar pe weather am văzut că se va face o vreme perfectă. Așa că așteptăm zilele următoare ca să iasă și soarele pe cer. Și cam asta este și room tour-ul apartamentului în care vom sta în aceste zile. Și revenim cu prezentarea orașului. Am revenit și din prima noastră dimineață în acest oraș. Dacă n-ați ghicit, vă spun acum că este Bruxelles. Da. Și vreau să vă spun că chiar dacă aseară am ajuns târziu, prima noastră impresie nu a fost una foarte pozitivă, având în vedere că am coborât fix în gară. Și n-am vrut să facem să zicem, o părere precipitată, dar... S-a confirmat în această dimineață totul. Da, pentru că, să zic așa, am venit la prima noastră chestie de vizitat, cum ar veni, și anume Muzeul Ciocolatei. Da. Până la acest muzeu am venit pe jos și am avut ocazia să vedem cum arată Bruxelles la ce pas. fel de oameni sunt Da. aici. Și vreau să vă spun că oraș este foarte murdar. Adică foarte multă mizerie pe jos, foarte mult jeg. Oamenii Își aruncă gunoiul la copaci, gen au copaci care sunt împrejmuiți de gard și acolo își lasă ei gunoaiele. Da, oricum o să vedeți cadre mai încolo când mergem înapoi spre alte obiective ale noastre pe care vreau să le vedem. Da. Și acolo o să vă arătăm și niște cadre, pentru că am decis că acest oraș îl luăm la pas, ca să îl vedem în adevărata ei culoare. Așa că revenim din Muzeul Ciocolatei când intrăm. Am intrat aici în Muzeul Ciocolatei, am vrea să o duc înainte și vreau să vă arăt că acest muzeu arată ca și cum ar fi un templu maiaș. Deci stați să vedeți. În prima parte a acestui muzeu am aflat că boabele de cacao au fost descoperite de către civilizația antică olmeacă din America Centrală și ulterior a fost produse de către maiași, iar mai apoi de către azteci, care considerau cacao un dar din partea zeilor și asociau cacao cu zeul înțelepciunii. Astfel au ajuns să folosească băuturile din cacao în diferite ritualuri, unde amestecau băutura din cacao cu sângele preoților sau a victimelor sacrificate. Totodată, aztecii au început să folosească boabele de cacao pe post de monedă. De exemplu, un iepure valorând 10 boabe de cacao.
Ulterior, când spaniolii, prin conquistadorul Hernán Cortés, au cucerit Imperiul Aztec, cacao a ajuns și în Europa, mai exact în Spania. Aceștia au modificat rețeta, adăugând ardei iute, zahăr și alte ingrediente, transformând băutura amară într-una dulce. Da. Scanând asta, am aflat că ei făceau o băutură care era pe bază de cacao, dar era mai spicy și avea toate ingredientele astea de aici, iar 5 dintre ele le putem și mirosi, adică apăsăm pe buton și ele, nu știu exact cum, dar... Ulterior, ciocolata s-a răspândit și prin Franța și Italia, devenind rapid una dintre cele mai populare băuturi la curțile regale. Am aflat de asemenea că un belgian a fost cel care a inventat pralinele și că în anii 1800 ciocolata a trecut de la băutură la un produs solid. Spre finalul anilor 1800, datorită progresului tehnologiei și al industrializării, ciocolata a ajuns să fie tot mai populară și mai accesibilă pentru publicul larg. De asemenea, ni s-a mai spus și defectele pozitive ale ciocolatei asupra organismului, printre care se numără îmbunătățirea funcției creierului, ciocolata reducând riscul de demență, creșterea stării de bine prin reducerea nivelului de cortizol. Totodată, cacaoa conține și antioxidanți, care ajută la protecția pielii de razele UV ale soarelui și conține minerale esențiale, cum ar fi magneziu, fier sau zinc. Însă, pentru a maximaliza aceste beneficii, este nevoie de consumul ciocolatei, care conține minim 70% cacao și, ca și cu orice alte plăceri, nu face bine în cazul în care abuzăm de ea. De asemenea, ni s-a mai spus că în prezent Coasta de Fildeș este cea mai mare exportatoare de cacao, fiind urmată de Ghana și Indonezia. Cum înainteam aici, în acest muzeu, am dat de niște manechine care seamănă cu un personaj foarte cunoscut și foarte celebru din România. Și vreau să scrieți în comentarii dacă recunoașteți personajul. De altfel, aici mai găsim și niște alte personaje care mie, unuia, mi se par foarte, foarte drăguțe. Și cum înaintez aici, în acest muzeu, am avut ocazia de a da de o zonă în care putem mânca ciocolată pe gratis. Iar ghiciți pe ce am găsit aici. Ca să înțelegeți, când dai românului ceva pe gratis, nu lasă în urmă nimic. Dar vreau să spun că această ciocolată albă și pe gratis este genială. Am dreptate sau nu? Și asta cu lapte foarte bună. Deci astea două ciocolate, asta și cu asta, sunt geniale. Da. Deci dacă veniți prin Belgia și mai ales prin Bruxelles, vă recomand să intrați în acest muzeu. E un tur foarte șmecher pe care îl faceți cu acest audio guide care vă explică fiecare pas prin care au trecut descoperirea ciocolatei și cum vă apropiați de final, dați și de bucăți pe gratis, care sunt geniale. Așa că vă recomand. Și după care ajungeți aici la un domn care vă face ciocolata. Am ieșit și din acest muzeu, care pentru mine a fost foarte șmecher și foarte fain. Deci chiar vă recomand, dacă veniți aici în Bruxelles, să intrați. Știu că am mai zis o dată asta, dar trebuie să vă mai zic o dată. Pentru că vă poartă prin toată istoria ciocolatei, de la începuturi, de la când a fost descoperită, până în ziua de astăzi. Și la final, Este o demonstrație, este un domn care face praline și îți arată toți pașii și evident că poți să și guști din acele praline. da, deci la final, după ce o terminat, când dai să pleci, ți-o pune fix la ieșire și întinzi mâna și poți să iei, fără rușine. Da. Așa că și important de menționat faptul că este foarte, foarte bună. Așa-i? Deci toată ciocolata de aici a fost excepțional de bună. Îmi pare rău că n-am făcut o românismă și să o bag într-un șervețel și să o pun în ghiozdan. Se topea. Dar, recomand, biletul aici la intrare cred că a fost 60 de lei? În jur de da, 60 12 de lei. euro, dar vă lăsăm acolo, în jos. Am ajuns în fața muzeului și vreau să vă spun că, nu știu dacă ați văzut pe filmare, dar dacă vă uitați atent acolo, când am intrat, abia era
abia erau câțiva oameni pe stradă. Da. Acum E plin. e plin, dar plin. Și acum mergem către Mannequin Peace, o altă atracție turistică și o chestie pe care trebuie de vizitat când veniți în Bruxelles. Mirosul pe această stradă este îmbietor de frumos, de bun. Dar după ce părăsiți această stradă vreau să vă spun că mirosul este... Cum e mirosul pe aici prin stradă? Explică-le la oameni. Nu știu cum aș putea să vă explic, că Adică în România n-am simțit așa ceva. Adică există foarte mulți oameni care urinează pe stradă, din și păcate. nu doar urinează, își fac Da, toate. deci și treabă mare, cum ar veni, Da. cum s-ar spune. Iar acea treabă mare rămâne acolo. Și vă dați seama ce miros poate crea în acest oraș. Deci, o mare thumbs down pentru acest lucru. Dar când ajunge pe această stradă, mamă, deci Deci e plin de vafe și de cartofi și ciocolată. Și... Deci orgasm al papilelor gustative și olfactive. Orgasmic. Am revenit dintr-un alt loc foarte frumos din acest oraș, și anume, Da, m-a lăsat pe mine să zic care n-am făcut în viața mea franceză. nu știu dacă pronunț corect sau nu, Mons des Arts. Adică, și în acest loc se poate vedea un fel de galerii de artă, practic. Sper că sunt galerii de artă, pe română. Și o să vă prezentăm și niște cadre cu aceste galerii, dar vreau să vă spun că e foarte multă lume. Și încă un lucru de precizat e faptul că acest loc, Ar părerea fi mea, și mult aici, mai frumos primăvara-vara pentru că este plin de verdeață și atunci automat, dacă ar fi înflorite și verzi, da, o să vedeți în cadre. după cum puteți vedea, acești copaci acum sunt foarte uscați. Și ca atare nu oferă un view foarte drăguț. Iar partea din față care ați putut-o vedea, cred că Sunt niște fântâni arteziene, care vara la fel, sau primăvara cel puțin, arată foarte fain. Da, iar acolo în față, statuia care se vede este regele Albert. Nu știu care rege Albert, pentru că știu că au fost doi regi Albert. Regele Albert I și cel al doilea. Al doilea a murit în 2013, iar primul a fost regele supranumit regele soldat, cel care a condus Belgia în primul război mondial. Iar cel de-al doilea rege, regele Albert al doilea, adică, a fost și el un rege foarte iubit de către popor pentru că el a unit mai mult, a ținut oarecum Belgia unită. Mai ales că există conflictul între ăștia flamanți și ceilalți. Bă, ce deștept ești. Spuneți voi dacă mă luați la mișto în acest moment sau nu, dar eu sper că nu au făcut-o. Iar dacă urcăm mai încolo, mai în sus, Este o dronă deasupra noastră. adică dacă acum. urcăm mai încolo, o să vedem celălalt rege Albert. Deci cel mai probabil sunt cei amândoi expuși aici, cu câte statuie. Ceea ce nu știu, acel măr, ce reprezintă acolo, ce semnificație are. Deci cam acesta este o zonă foarte panoramică, sau cum ar zice francezii, eclectic, letrez eclectic, sper eu că am zis-o bine. Și acum mergem mai departe să vedem ce este mai sus. Dar părerea mea e că acesta este un oraș foarte frumos. O parte nasoală, care am observat-o și de care am dat din nou, A observat-o. și ea, este faptul că ați văzut acolo acei copaci. Problema e că în jurul lor, deci pe lângă ei când te duci, miroase foarte, foarte puternic a urină. Dar a urină de aia îmbibată. Te simți ca la zoo. Da, miroase foarte puternic a grădină zoologică. Deci, acesta, după părerea mea, este un mare, mare minus al acestui oraș și acestei zone mai ales, care este într-adevăr foarte frumoasă. Între timp, am aflat că acea clădire albă cu un măr verde deasupra ei era chiar muzeul René Magritte. Acesta a fost un pictor belgian recunoscut pentru lucrarea sa cu un bărbat îmbrăcat elegant, cu costum, cu cravată roșie și pălărie, care avea pe față un măr verde.
Suntem aici la Palatul Regal acum. Am dat o tură pe lângă el și am constatat faptul că este foarte frumos și... Din păcate nu putem intra înăuntru, dacă vreți să intrați din ce am văzut, puteți între... anumite perioade de timp, Da. nu mai știu, mai, În ceva, timpul iulie. Așa că trebuie să vă uitați din timp pentru asta. Și cum ne plimbam noi pe lângă Palatul Regal, Am observat o clădire foarte frumoasă. da, această clădire, stați să vă arăt și vouă, această clădire care servea la un moment dat pentru regele Wilhelm I al Olandei. Acum e, din ce am înțeles, Academie de Arte, de Literatură, de Știință, de Medicină. Da, Nu deci știu, mai practic, cuprindea una, că zicea că cuprinde 5 din cele 7 academii ale Belgiei. da, și practic acesta a fost construit pentru un rege și acum niște studenți care pur și simplu studiază, ceea ce mi se pare foarte fain și fascinant. Și construcția lui parcă a durat undeva la 3 ani. Așa că thumbs up pentru olimpieniștii din Belgia Din Bruxelles. și Bruxelles. Am fost să și mâncăm în această seară și acum ne îndreptăm către cazare. Vreau să spun că aici am găsit un restaurant italienesc care, Este bun, mi se pare tipic pentru un restaurant din Italia cumva, pentru că e o familie care în față are restaurantul și în spate locuiesc ei. Dacă ați fost în Italia, probabil că ați mai văzut. și vreau să vă spun că știți că m-am plâns astăzi de mizerie. Uitați aici niște chestii mormane, să zic, de Stați mizerie. că mai urmează, ca să Dar nu asta credeți e că am un exagerat punct, noi. adică pot să zic că facem 15-20 de pași și după aceea iară mai găsim una. Da, și mai facem 2-3 pași, iară mai găsim una. Adică, practic, după tot la 2-3 pași găsim ăsta. Aici, dacă vă uitați, puteți vedea, Și aici. dacă vedeți, cioburi de sticlă pe jos, foarte multe, deci, după părerea mea, este destul de murdar. Și mâncarea la acest restaurant, părerea mea e că e foarte bună. Eu zic că e doar bună. Adică ăsta să vedeți, iar. Deci, practic, faci 15 pași, dai într-un urmă de gunoaie. Da, și Și- cioburi sunt foarte multe. Aceasta a fost și prima noastră de zi, aici în Bruxelles. Mai urmează și altele, așa că fiți pe fază. Și dacă asta credeți că a fost faină, stați să vedeți ce urmează în următorul vlog. V-am pupat! Pupi! Subscribe!